Mâinile tale grase aranjează mâncarea într-un design complex. Ți se aude fulgerul din organism, cum se zbate în alăturarea aromelor potrivite. Probabil că mișcările lui electrizante te dor și că de-aia iese mâncarea atât de bună. Când îți zâmbesc, este pentru că evit cuvântul mulțumesc. Mâinile tale grase mi-au tras o palmă, m-au trecut strada, au muncit pentru cadourile de Crăciun. M-au uns cu transpirația sărată a degetelor care tastează prea multe ore din zi, în prea multe zile din săptămână. Mâinile tale grase respiră și nu așteaptă mulțumiri. Când o să putrezesc, voi fi alb. Mâinile mele de cretă se vor încreți. Picioarele balerină dor. Lemnul îmi sărută măriciunea pielii. Insectele mă gustă cu pofta pe care nimeni n-a mai simțit-o pentru mine. Între lemn și os mai e puțin timp. Între pupila mea și galaxie mai e puțin alb. Un ultim fir. O rămășiță a instinctelor cotidiene. Colorez tot răul din lume, mișcări rotunde, de femeie adultă. Palmele uzate și blânde spulberă. Nu mai lasă loc de nimic, niciun contrast sau contrast. Cresc mare peste tot răul din lume, îi fac umbră. Și mângherile mele îl strivesc până rămâne doar o amintire, desenată pe membrele unui arbor.